Împlinirea 11 ani de la trecerea neființa poetului Adrian Păunescu nu a trecut neobservată de simpatizanții acestuia. În piața civică din municipiul Reședință de Județ au fost realizate 3 ateliere comemorative menite să-l readucă în memoria vasluienilor pe cel care a scris poezia arhicunoscută Rugă pentru părinți, dar și conducător al celebrului cenaclu Flacăra al anilor 1980. Trecătorii vasluieni, astăzi îl văd pe Adrian Păunescu. Te bucur, Dănuț, că îl vezi pe Adrian Păunescu azi. Și pe și poeziile lui afișate prin oraș, trase la Xerox, să ne amintim și să citim poezia lui Adrian Păunescu astăzi. Asta ne dorim. Fundația Mâna așa că pe Luntul Maicii Domnului îl iubește mult pe poetul Adrian Păunescu. Noi echipa, Ion Chiriac, elevul lui Adrian Păunescu, a plecat anul acesta dintre noi și eu am rămas singură să duc mai departe flacăra acestui mare patriot, flacăra care pe noi, generațiile care am crescut cu el, ne-a determinat să fim patrioți, să iubim țara asta, să fim altfel, așa cum ar trebui să fie românii. Și din păcate, e trist pe pământ. Sunt fericită că aici, în centrul civic, oamenii, trecând, s-au oprit, mai înainte recita Adrian Păunescu, o doamnă s-a oprit în mijlocul pieții și asculta. Mi s-a împlinit dorința, sunt fericită. Copiii care n-au auzit de Adrian Păunescu întrebau, uitați, cine-i mamă Adrian Păunescu? Acesta este obiectivul nostru, ca adolescenții, copiii, oamenii care n-au auzit, și sunt foarte mulți care n-au auzit de Adrian Păunescu, de Grigore Vieru și de toți marii patrioți români, să afle. Aceasta îmi doresc să fac de acum înainte, dragii mei. Sper să pot. Am aici în fața Casei de Cultură și alături de Sfântul Ștefan cel Mare bannerul lui Adrian Păunescu, pe care noi tot timpul în noiembrie, acum când se împlinesc 11 ani, în fiecare an am organizat activități pentru vasluieni. Andrei Păunescu a fost invitatul nostru mereu, dar din cauza pandemiei anul acesta Andrei nu va veni la Vaslui. Și în iulie, de ziua poetului, tot timpul de când a plecat de pe pământ, noi am chemat vasluienii și ne-am gândit la Adrian Păunescu și îi trimitem toată dragostea noastră și ne este dor de el. Și mulțumim, Bosc, așa îi spuneau cei de la Flacăra, mulțumim, Bosc, pentru tot ce ai făcut pentru poporul român. Îți ducem înainte idealurile. Te iubim, Adrian Păunescu!